Adam s-a împreunat cu nevastă sa Eva. Ea a rămas însărcinată și a născut pe Cain. Și a zis: am căpătat un om cu ajutorul Domnului. A mai născut și pe fratele său Abel. Abel era cioban, iar Cain era plugar. După o bucată de vreme, Cain a adus Domnului o jertfă de mâncare din roadele pământului. Abel a adus și el o jertfă de mâncare din oile întâi născute ale turmei lui și din grăsimea lor. Domnul a privit cu plăcere spre Abel și spre jertfa lui, dar spre Cain și spre jertfa lui n-a privit cu plăcere. Cain s-a mâniat foarte tare și i s-a posomorât fața. Și Domnul a zis lui Cain: pentru ce te-ai mâniat și pentru ce ți s-a posomorât fața? Nu-i așa? Dacă faci bine, vei fi bine primit. Dar dacă faci rău, păcatul pândește la ușă. Dorința lui se ține după tine, dar tu să-l stăpânești. Însă Cain a zis fratelui său Abel: haidem să ieșim la câmp. Dar pe când erau la câmp, Cain s-a ridicat împotriva fratelui său Abel și l-a omorât. Domnul a zis lui Cain: unde este fratele tău Abel? El a răspuns: nu știu, sunt eu păzitorul fratelui meu? Și Dumnezeu a zis: ce ai făcut? Glasul sângelui fratelui tău strigă din pământ la mine. Acum blestemat ești tu, izgonit din ogorul acesta care și-a deschis gura ca să primească din mâna ta sângele fratelui tău. Când vei lucra pământul să nu-ți mai dea bogăția lui, pribeag și fugar să fii pe pământ. Cain a zis Domnului: pedeapsa mea e prea mare ca să o pot suferi. Iată că tu mă izgonești azi de pe fața pământului. Eu voi trebui să mă ascund de fața ta și să fiu pribeag și fugar pe pământ. Și oricine mă va găsi mă va omorî. Domnul i-a zis: nici de cum, ci dacă va omorî cineva pe Cain, Cain să fie răzbunat de 7 ori. Și Domnul a hotărât un semn pentru Cain, ca oricine îl va găsi să nu-l omoare. Apoi Cain a ieșit din fața Domnului și a locuit în țara Nod, la răsărit de Eden. Cain s-a împreunat cu nevastă sa. Ea a rămas însărcinată și a născut pe Enoch. El a început apoi să zidească o cetate și a pus acestei cetăți numele fiului său Enoch. Enoch a fost tatălui Irad. Irad a fost tatălui Mehujael. Mehujael a fost tatălui Metușael și Metușael a fost tatălui Lameh. Lameh și-a luat 2 neveste, numele uneia era Ada și numele celelalte era Țilă. Ada a născut pe Iabal. El a fost tatăl celor ce locuiesc în corturi și păzesc vitele. Numele fratelui său era Iubal. El a fost tatăl tuturor celor ce cântă cu alaută și cu gavalul. Țila de partea ei a născut și ea pe Tubal Cain, făuritorul tuturor uneltelor de aramă și de fer. Sora lui Tubal Cain era Nama. Lameh a zis nevestelor sale: Ada și Țila, ascultați glasul meu. Nevestele lui Lameh, ascultați cuvântul meu. Am omorât un om pentru rana mea și un tânăr pentru vinătăile mele. Cain va fi răzbunat de 7 ori, iar Lameh de 70 de ori câte 7. Adam s-a împreunat iarăși cu nevastă sa. Ea i-a născut un fiu și i-a pus numele Set, căci a zis ea: Dumnezeu mi-a dat o altă sămânță în locul lui Abel, pe care l-a ucis Cain. Lui Set i s-a născut și lui un fiu și i-a pus numele Enos. Atunci au început oamenii să cheme numele Domnului.